Bună seara, dragilor, și bine ați venit pe canalul meu. Astăzi o să vorbim despre un subiect foarte așteptat de voi și un subiect care se pare că pentru multe și mulți dintre voi este interesant. Așa că vom începe cu semnalele viitorilor noștri copii sau semnale ale viitorilor mei copii. Și am ales să vorbesc despre asta pentru că eu am experimentat lucrul ăsta, atât eu cât și soțul meu, și am văzut ceea ce se întâmplă în viețile și multora dintre voi, anume faptul că primiți semnale de la viitorii voștri copii, însă nu știți să le descifrați, și consider că acest aspect e un lucru foarte important, pentru că a fi părinte conștient face parte din viețile unora dintre noi, sau ar trebui să facă parte din viețile tuturor părinților. A fi un părinte conștient nu este tocmai ceea ce mulți dintre noi fac. Și cu asta începe. Așadar, semnale ale viitorilor noștri copii, cred că ele sunt extrem de importante și necesită atenția noastră pe măsura importanței lor. A fi în contact cu viitorii tăi copii reprezintă deja temelia relației tale cu ei, chiar dacă ei încă n-au venit în trup. Și semnele de la ei pot să înceapă cu vise, deci ei pot să vă apară în vise sau pot să vă dea semnale de dincolo prin vise, pentru că majoritatea dintre noi nu sunt tocmai 100% prezenți pe deplin și integral în viețile noastre din realitate, să spun așa, da? Și atunci pentru ei este cam dificil să vă dea semnale atâta vreme cât nu sunteți prezenți în stare trează. Nu înseamnă că nu se întâmplă asta, dar de cele mai multe ori, mulți dintre voi primiți semnale în vis, pentru că acolo sunteți mult mai receptivi și mult mai centrați și atenți la voi. Și atunci pot să vă apară în vise, spunându-vă numele lor, apărându-vă pur și simplu de nicăieri ca o entitate pe care nu ați mai cunoscut-o până atunci și știți cumva intuitiv că aveți o legătură foarte puternică cu respectivul sufletel. Pot să apară prin diverse mesaje în vise, e nevoie doar să fiți atenți și să fiți conectați și prezenți, și în momentul în care vă treziți, să stați puțin, să integrați informația și să nu vă treziți brusc și să săriți imediat din pat, pentru că informațiile pur și simplu vor dispărea din conștient și se vor sedimenta în subconștient, de unde cu greu o să le mai puteți scoate. Deci unul dintre semnale este prin vise. Ei cu siguranță vă apar și e posibil ca ei să vă fie apărut chiar fără să vă dați seama, atâta doar că nu ați fost atenți. Un alt semnal ar fi prin bătăi în pântec, și știu că asta o să sune ciudat, dar asta se întâmplă și e o senzație incredibilă. Am experimentat-o și eu și dacă veți fi atente și prezente în voi, veți simți dacă ei aleg să vă comunice prin metoda asta. Bătăi în pântec însemnând, cum să explic, e pur și simplu, e ca și cum, ca virgulă și cum, în pântecul vostru există o ușiță și dincolo de ușă vine cineva și face cioc, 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 mă auzi? Vreau să vă spun o poveste, și nu o poveste, ci o relatare din
viața mea și a soțului meu, mi-a trimis universul la un moment dat într-o experiență de viață unde am întâlnit pe cineva, unde noi ne-am dus cu un alt scop și anume căutam pe cineva să-l deblocheze osos și muscular pe soțul meu pentru că avea niște probleme de spate unde eu nu puteam să lucrez cu el. Și am găsit un domn doctor, era kinetoterapeut, am ajuns la dânsul, am făcut programarea. Când am ajuns acolo, lucrurile erau departe de a fi ceea ce noi ne așteptam să fie și pentru ce noi ne-am programat. Mai exact, soțul meu, însă ne-am dus împreună. Și am ajuns acolo, am intrat în cabinet, dânsul era acel numit domn doctor și asistenta dânsului. În cabinet la dânsul am stat undeva la 3-4 ore, însă n-am discutat nici pe deplin despre problemele soțului meu sau despre eventuala lor soluționare, ci s-a ajuns la a discuta inclusiv despre viitorii noștri copii. Mai pe scurt, în momentul în care universul aduc doi oameni împreună și acei doi oameni este scris undeva să facă ceva împreună și nu doar ceva, ci ceva mai măreț și contează relația lor și uniunea lor, universul vă trimite pe cineva sau pe chiar mai mulți, dar cum ne-a trimis și nouă, ăsta este doar un singur caz, pe mai mulți ca să vă pună relația la încercare. Și atunci, ăsta a fost unul din momentele când relația noastră a fost pusă la încercare de univers, să vadă dacă trecem această etapă și dacă mergem mai departe și lucrurile sunt bune și relația noastră trece pe alt nivel. Și atunci acest domn doctor a reprezentat un salt în relația noastră din punct de vedere evolutiv pe toate palierele vieții noastre. Unul dintre lucrurile care ne le-a spus acest medic a fost că noi doi nu avem ce căuta împreună, că viețile noastre ar trebui să fie complet separate, că eu am cu totul altă treabă în viața asta și pe lângă faptul că am mulți oameni de ajutat, ceea ce era real, nu am nicio treabă cu a avea copii în viața asta, pentru că lucrurile pe care eu trebuie să le fac nu implică nici pe departe a avea copii. Ei, și în momentul în care mi-a spus lucrul ăsta, stăteam față în față cu dânsul și în momentul în care mi-a spus că tu nu ai nicio treabă în a avea copii, din uterul meu am simțit 3 bătăi, ca niște bătăi în spatele unei ușițe, ca și scop de atenționare. A fost precum mi-ar fi spus cineva dincolo de ușă: hei, sunt aici, cioc, cioc, mă auzi? Ceva de genul ăsta a fost. Și a fost o experiență, o trăire atât de reală și atât de prezentă, încât mă uitam în ochii acestui doctor, sau așa numit doctor, și pur și simplu am ajuns să mă uit prin el în acel moment, pentru că nu mai conta decât eram pur și simplu conectată 100% la acele bătăi. Au fost atât de reale și atât de în mine, încât în momentul ăla am știut, în momentul în care mi-a comunicat că tu nu ai nicio treabă în a avea copii, eu știam cu mulți ani în urmă că voi avea copii și că am fost aleasă ca mămică. Ei, în momentul ăla am știut clar că este semnal de la viitorul meu copil și că nu are nicio importanță ca eu să ascult ceea ce îmi vorbește omul din fața mea, pentru că nu este real. Ei, și ăsta a fost unul dintre semnalele ei, extrem de prezente și extrem de acurat în legătură cu ceea ce se întâmpla în prezentul meu. Ei, și în momentul din care am pășit din acel cabinet, am știut clar că pur și simplu universul ne-a adus în acea formație și în acea experiență de viață pentru a ne întări, pentru a putea să
să trecem relația noastră la un alt nivel și să avem încredere deplină în ceea ce simțim și în ceea ce suntem și în ceea ce știm că avem de făcut împreună. Așa că da, pot fi semnale date în prezent de către copiii voștri în momentul în care cineva vine și vă spune că nu aveți nicio treabă în a avea copii sau pur și simplu discutați cu altcineva și spuneți păi eu m-am gândit să nu am copii, nu mă interesează pe mine prea mult subiectul ăsta de a avea copilași sau a duce în viață, sau sunteți deja însărcinată și nu știți treaba asta sau poate chiar știți lucrul ăsta și în momentul în care discutați cu cineva despre o posibilitate a avortului sau spuneți ceva de genul m-am gândit să fac avort sau nu sunt pregătită pentru acest copil și aș vrea să îl îndepărtez, în momentul respectiv ei vă pot da semnale chiar atunci în momentul în care voi vorbiți. Așa că fiți, vă rog frumos, atente la vocile sufletelor copiilor voștri, pentru că ei vă comunică extrem de acurat și extrem de prezent ceea ce este în ei și faptul că ei își doresc să vină pe lume și își doresc să aibă mame conștiente și prezente și conectate la ei. Este extrem de important. O altă modalitate prin care ei vă dau semne că v-au ales și urmează să vină dincolo de comunicarea din pântecul vostru, pentru că acolo urmează ca ei să se întrupeze corporal, da? În corpul vostru, pot fi semnale în alte părți ale corpului, cum ar fi fața sau brațele sau spatele sau gâtul. Se spune că științific, nu se spune că științific a fost dovedit că de fapt ei, copilașii, își aleg părinții cu 3 luni înainte ca ei să se întrupeze. O fi așa și este posibil ca în majoritatea cazurilor să fie așa, însă eu vă spun sigur că ei își aleg părinții chiar cu ani de zile mai devreme ca ei să vină și de multe ori nu își aleg doar mămica, ci își aleg și mămica și tăticul, alături de care vor să fie în viața asta și alături de care își doresc să trăiască experiența vieții pe pământ, în întruparea asta. Cu aproximativ 5-6 ani chiar în urmă, undeva în jurul vârstei de 19-20 de ani, eu am început să primesc semnale de la primul nostru copilaș. Și era un semnal care venea zi de zi, se traducea prin furnicături la nivelul feței, la nivelul părții stângi a feței. Pur și simplu venea în fiecare zi. În fiecare zi, partea stângă a feței îmi amorțea și simțeam așa efectiv cum cineva mă mângâie și mi oferă așa o mângâiere caldă, mi-amorțea de sus până în jos. Întotdeauna era aceeași parte a feței, niciodată dreapta, niciodată o altă parte a feței mele stângi. Era același loc de fiecare dată. Și această mângâiere a ținut aproape zilnic timp de 5-6 ani. Aproape zilnic timp de 5-6 ani. Da, pot să fie atât de dese și pot să fie atât de perseverenți. Dacă vă aleg și știu clar unde vor să vină și cu cine vor să intre în jocul ăsta al vieții, pot să fie atât